Bună ziua, lume! Bine v-am găsit la un nou episod, adică un nou sezon. De data asta jucăm ăsta, Worldcraft 2. Da, și sunt câteva bug-uri la el. Uitați, bug-ul acesta. Așa. Stai, de pe asta zbor. Da, și am jucat pe Haiducii. Nu mai țin minte cum se numea serverul în primul rând. Și eu aș vrea să acum să joc pe regiunea Haiducilor, dar nu știu cum se numește, nu mai țin minte cum se numește. Ați văzut în primul episod sau acel episod când încă era celălalt server de Alex Gaming a zis că o să se mute pe alt server, da, cam la serverul ăla. A intrat și în casa mea după ce a ieșit din castel, adică castelul lui Profi Gamer. Și da, hai să facem și noi aici ceva frumos. What? Ce bug? Ok, decât chestiile astea avem. Bun, să mă și eu de un material din care să-mi fac acesta. Ok, aici. Da. Așa. Fac material. Din care să-mi fac casa și podeaua. Bine așa. Bun. S-a băgat și speed. Bun. Și cred că în al doilea episod o să jucăm cu Alex Gaming. De-aia nici nu se what? Oh, stai că nu e felie de lumea. Oh my god. What the fuck? Sonorul ăsta mai încet nu pot să-l dau. Lăsăm fără sonor. După aia nu mai auzi nimic de la mine. Bun. Da, și... ce să vă mai zic? O să facem o nouă serie de asta, Worldcraft 2. Și da, dacă vreți o să ne revedem și pe acel server, regiunea Haiducilor, sau nu știu, așa zice Alex Gaming în videoclipul lui, dar am scris la server și nici nu mi-a dat. L-am întrebat pe Facebook, dar a zis că el acum doarme, da. Și la ora care filmez, vedeți și voi acum. Aproape 10. Mai țineți minte live-ul lui Alex Gaming? Să dacă îl știți pe Alex Gaming, bine. Na, cred că îl știți. Live-ul acela de 24 de ore când a făcut 50 de abonați. Da. Mi-a trimis mesaj la 8 dimineața că a terminat live-ul. Și da, am vorbit cu el. Și de-aia îl întrebai și acum dacă filmează. Credeam că, na, puii mei, credeam că... Stai, parcă s-aude. Parcă mi se aude sonor. Ok. Bun. Și cred că această lună o să pun și eu pe multiplayer. Să violați vouă abonaților. Cei 7 abonați. Na.
Și da, dacă vreți puteți intra pe ea. Oricum mie nu prea îmi pasă. Și da. Am filmat decât 5 minute, what? Dar mă enervează că așa, că mergi ușor sau spargi greu. Da. Parcă merge pe shift, știi? Da, s-a băgat și speed-ul și na. Nu cred că s-a băgat, cred că era de mult. Ia stai să încercăm să vedem dacă putem băga un skin aici. Dar ce pui mie nu merge, că eu tot apăs pe el. Nea. Ops. Episodul ăsta nu o să-l facem lung, o să-l facem de vreo 8 minute. Primul episod o să fie de 8 minute. Nu sunt eu de vină, deci, na, e primul episod și, na, totuși nu trebuie să-l facem așa de lung. Depinde, unora dintre voi nu le place unora dintre voi nu le place Worldcraft și da. Bun. Oh my god, dacă o faci de 4, uite cât de înaltă pare. Ușa. Ok. Bun. Sper că o să încheiem și episodul în curând. Și dacă auziți ceva, niște voci, na. Îmi cer scuze, da. Vecinii spală covoare la ora aceasta. La 10. Bine, n-am, totuși e 10. Dar nu, la bloc se trezesc oamenii de la 8. Da. Ceea ce e miraculos și nașpa că a trecut cele 8 minute. Dar hai să îl lungim puțin și hai să nu mai sunt mult de vorbă și să terminăm casa ca să putem încheia episodul. Da. Și să ziceți în comentarii dacă e faină casa. Adică, na. Mie mi se pare un pic șmecheră, un pic, nici chiar exagerat. Cred că trebuie să fac din sandstone. Dar nu, adică ce pui mei, suntem în deșert. Da, să... Black Rock. Da. Bănuiam eu. Este rocă de vulcan. Adică piatră neagră. Roc înseamnă piatră. Bun. Acoperișul o să-l terminăm în următorul episod. Stați mai un pic să rezolvăm cu ușile. Stai puțin. Eu acolo iau așa, după nimereală. Uite. Ok. Ia stai, gata. Cred că îl fac de... Da, îl fac de 10 minute. Mai sunt câteva... Bun, hai să punem și ușile până nu se încheie episodul. Uși. Nu înțeleg de ce mi se dă asta în sus. Da. Da, ok.
3 minute. Bun, și bun lume, și cam atât a fost cu acest episod. Să nu uitați și voi să dați un like, să dați un share să vadă și prietenii voștri. Și da, eu am fost Mutantix V2 for the win. Și ne revedem data viitoare cu următorul episod. Bye bye!